În zilele noastre, combustibilii de natură fosilieră și gazul lichid au devenit aspecte esențiale ale vieții moderne. Tehnologia modernă a făcut ca acești combustibili și aceste gaze să fie accesibile tuturor oamenilor. Însă procesele de producție și creșterile economice rapide au adus odată cu ele riscuri ridicate de producere de explozii, însoțite de pierderi semnificative de vieți omenești și bunuri materiale. Tehnologia siguranței și legislația în domeniu necesită mereu actualizări. Statisticile ne arată că pierderile de vieți omenești și bunuri materiale rezultate în urma exploziilor provocate de incendii sau a incendiilor declanșate de explozii au început să se repete cu o frecvență mai mare față de alte tipuri de accidente. Recent, cercetările tehnologice moderne au condus la crearea unui sistem eficient de prevenire a exploziilor, un sistem care elimină complet riscul producerii de explozii și care este disponibil tuturor datorită unui produs revoluționar numit Explocontrol. Explocontrol se prezintă sub două forme, de plasă și de bile, acestea fiind folosite pentru a proteja autovehicolele și recipientele existente. Dacă folosim Explocontrol la recipientele care conțin combustibil, riscul de explozie dispare complet. În același timp, pot fi făcute reparații ale recipientului fără a fi necesară golirea acestuia, ceea ce ar produce costuri și eforturi suplimentare. Explocontrol nu reacționează cu combustibilul și este 100% ecologic, ceea ce previne contaminarea aerului și a pânzei freatice. Capacitatea enormă de conductivitate a aluminiului împiedică formarea unor puncte de temperatură ridicată. Exploziile din interiorul recipientelor care conțin combustibil sunt declanșate atunci când o cantitate enormă de energie este eliberată într-un interval foarte scurt de timp. Acest efect este rezultatul unei reacții în lanț de tip exponențial, care conduce instantaneu la o ardere necontrolată. Explocontrol reglează mecanic viteza de reacție fără să altereze proprietățile chimice ale combustibilului. Celulele sale hexagonale rețin energia cinetică a fluxului exploziv încă de la momentul aprinderii. Pe lângă acest efect cinetic, rețeaua asigură o capacitate extraordinară de conductivitate termică, care absoarbe și distribuie energia calorică, prevenind astfel formarea punctelor fierbinți. Acest lucru previne crearea unei reacții în lanț inițiale. Gazul conținut în recipient este îndepărtat cu ușurință și din moment ce aerul este rarefiat, dispare riscul unei explozii. Gazul se poate aprinde doar în urma unor fisuri produse de accidente, cum ar fi impacte bruște sau presiune excesivă. Atunci când folosim plasa în interiorul unui recipient, flăcările produse sunt nesemnificative. Explocontrol este un aliaj de aluminiu cu care sunt umplute rezervoarele de combustibil și care are la bază principiile conductivității căldurii. Acest fapt elimină complet riscurile inerente în operațiile de depozitare și transport a combustibilului. Atunci când este îndepărtată rețeaua de aluminiu, se pot vedea clar proporțiile focului, care arde într-un mediu neprotejat cu Explocontrol. Atunci când rețeaua este pusă în recipient, flăcările sunt controlate. Deoarece Explocontrol împiedică extinderea flăcărilor spre recipientele aflate în imediata vecinătate, distanța dintre recipiente poate fi redusă considerabil. Acest aspect conduce la un grad semnificativ de economisire în proiectarea instalațiilor. În cazul rezervoarelor automobilelor protejate cu Explocontrol, riscul de explozii provocate în urma unui incendiu este complet eliminat. În ciuda încălzirii excesive a rezervorului care duce la creșterea presiunii din interiorul acestuia și care ar putea provoca o explozie a vaporilor produși de expansiunea lichidului la fierbere. Este eliminat complet și riscul producerii de explozii în urma unui impact sau a unei conduceri defectuoase, deoarece flăcările ce ar putea izbucni pot fi stinse cu ușurință cu ajutorul unor tehnici manuale. În aceste imagini putem vedea gradul de siguranță pe care îl oferă sistemul Explocontrol. Un rezervor cu o capacitate de 10.000 de litri petrol, care este umplut cu combustibil în flăcări, fără a exista riscul producerii unei explozii. Mediul de stocare este și el protejat cu Explocontrol.
Când rezervorul este implicat într-un accident, flăcările vor fi emise doar prin fisurile provocate de către impact. Cu Explocontrol, riscul de producere a exploziilor datorită focurilor de armă dispare complet. Un alt avantaj al sistemului Explocontrol îl reprezintă faptul că el conduce la stabilizarea lichidului dintr-un recipient aflat în mișcare. Un rezervor protejat cu Explocontrol trebuie să fie corect umplut cu acest produs. Sistemul Explocontrol este eficient și pentru că produce pierderi nesemnificative de volum 1-1,5% din capacitatea recipientului. Un depozit de 100 de litri protejat cu Explocontrol poate conține 99 de litri. Greutatea sa este de 0,33 de grame pe 10 litri. În aceste imagini, avem un test efectuat asupra a două butelii cu gaz butan protejate cu Explocontrol. Când presiunea din interior crește, gazul este eliminat prin supapa de siguranță. Flăcările provocate încălzesc oțelul în mod excesiv, dar aliajul de aluminiu distribuie căldura în mod egal, prevenind producerea de puncte fierbinți și posibile explozii. Efectul pe care îl are căldura excesivă îl reprezintă simpla deformare a recipientului. În cazul a două butelii neprotejate, se produc puncte fierbinți care slăbesc rezistența oțelului. Butanul lichid este încălzit excesiv, iar în final se produce explozia vaporilor produși de expansiunea lichidului la fierbere. Împușcarea recipientelor protejate cu Explocontrol nu produce decât o gaură prin care se elimină gazul, astfel încât valva devine o valvă de siguranță. Buteliile de gaz sunt umplute cu Explocontrol cu ajutorul unei mașini create în acest scop printr-un orificiu înaintea sigilării acestora. Domenii de utilizare: rezervoare de depozitare a combustibililor și a gazelor, butelii cu gaz butan, rafinării și întreprinderi în industria chimică, aviație, vehicule, avioane și nave militare, elicoptere, acte teroriste și transport public, autovehicule și cisterne, conducte de gaz, transport de combustibil cu nave maritime și trenuri cisternă.